Rita, ta, Rita mea. Eu zic că Rita mea. Da, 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 da. Poți să fac și mai urât. Aoleu. Deci cum facem? Voi ce ziceți? Acum e Rita mea? Sau e Rita lui Joe? E Rita lui Teodor? Nu e. Sanchi. Sanchi nu e. E Rita mea. Hai, nu să mă așez, dați frumos. Hai să dăm drumul la melodiile astea. Frumos. Auzi ce vreau? Piesa lui Nicu aia frumoasă, îmi place mie, viața mea. Doi ochi albaștri în fața casei mele, mă întreabă de marfă de bani, iar am dat belele. Au ieșit vecinii, că a venit mascați, să mă întrebe de marfă de bani, nea Havana. Vine garda, baby, dar știi că nu-ți dau niciodată în casă marfa și bani. Sunt pitorma pentru că am peste tot oameni. Am secunde la mine de oameni, n-au vor să mă ia, dar n-au cum. Am acoperire, știu că n-au cum. Turul de război când dau cu tu în cum. Pleca la țară, babi, știi că-s prea bun. Știi că-mi facem cum o fac numai băieții de stet. Unde ești eu? Când apar băieții, știi că și caborii stau drept. E mare lumea, dar nu are decât să nu pot cumpăra, o Doamne. Știi băiat, că te greu, numai băieții de stet. 1, 2, 3, știi? Doi ochi albaștri în fața casei mele, mă întreabă de marfă de bani, iar am dat de belele. Hey, so what? I've been getting to this money every day. What the fuck? I know how to move it, how to jiggle to it. I know how to sing it, how to dribble to it. Me, I like it bad, gal, on TikTok. Me, I like it when your body do that crisscross. Me, I like it when you dancing in our club. Hey, me, I like it when you put that bottle up. Hold up, get down. See, I come the police. Put your back against the wall when they coming, you got to freeze. Don't talk too loud, they finna put you on your belly. But smart boys already gone, they be on the telly, huh? Știi că-mi facem cum o fac numai băieții de stet. Când apar băieții, știi că și caborii stau drept. E mare lumea, dar nu are decât să nu